Bine ai venit la Șoaptele Fricii. Eu sunt Dante. Relatările pe care le vei auzi astăzi au fost trimise de ascultători din întreaga Românie, oameni obișnuiți care au văzut ceea ce nu trebuia văzut. Unii dintre ei nu au mai fost niciodată aceiași după aceea. Puneți căștile, stinge lumina și ascultă. Casa de sub pădure loc, satul Moieciu de Jos, aproape de Brașov. Mă numesc Iulian și pentru mult timp am crezut că locul acela era doar o poveste inventată de bătrânii din sat. Casa de sub pădure, îi spuneau, o cabană veche lăsată în paragină, despre care toți ziceau că aduce moarte celui care doarme acolo o noapte întreagă. Aveam 23 de ani când am făcut prostia să merg. Eram cu doi prieteni, Tudor și Raluca, și voiam doar o aventură. Am urcat până la cabană pe la apus. Era o construcție mică, din lemn negru, acoperită cu mușchi și funingine. Am intrat. Mirosul de mucegai și lemn putred ne-a lovit imediat. Pe pereți, cineva desenase cruci răsturnate cu cărbune. Pe podea, un strat gros de praf, dar și urme de pași mici, ca de copil. Am aprins o lumânare. Flacăra tremura, de parcă ar fi vrut să fugă. Și atunci am auzit un zgomot slab, ca niște pași pe podeaua de sus. Dar casa avea doar un singur nivel. Când am ridicat privirea, am văzut o umbră alungită, de om. Dar nu era niciuna dintre ale noastre. Raluca a început să plângă. Tudor a strigat: "Cine e acolo?" Răspunsul a venit din toate direcțiile. O șoaptă multiplicată de ecou: "Ieșiți din casa mea." Flacăra s-a stins brusc. Din întuneric s-a auzit râsul unui copil amestecat cu respirația unui bărbat. A doua zi, pe peretele din spate apăruse cuvântul "rămâi". Am vrut să plecăm, dar când am deschis ușa, pădurea era acoperită de ceață groasă. Din ea se auzea un clopoțel. Ne-am întors înăuntru, iar ușa s-a trântit singură. De sus, din tavan, s-au auzit pași, deși casa nu avea etaj. Când am ridicat lanterna din podea, au ieșit mâini mici de copil. Umbra bărbatului a apărut din nou, în brațe cu un copil adormit. A vorbit în mintea mea: "Am așteptat prea mult, rămâneți." Când ne-am eliberat, am fugit prin pădure, dar oricât mergeam, casa era mereu acolo. Am întâlnit o femeie bătrână cu o lumânare aprinsă. A spus doar: "Casa vă cheamă, ea își adună morții." Când am ajuns în sat, un bătrân ne-a spus că acea cabană a ars acum 30 de ani și 3 tineri au murit acolo. Când Raluca s-a trezit, ochii ei erau negri complet. A râs cu vocea copilului din pădure. După o săptămână, Tudor a dispărut. Au găsit mașina lui la marginea pădurii. Pe scaunul pasagerului era un clopoțel identic cu cel pe care îl aruncasem. Eu nu mai merg niciodată în munții Carpați. Sub pământul roșu și rece, casa încă respiră. Fântâna din cimitir loc, satul Sâmbăta de Sus, Brașov. Mă numesc Ioana și povestea asta este adevărată. Am jurat că nu o voi spune nimănui, dar de fiecare dată când închid ochii, văd din nou apa aceea neagră. Poate dacă o spun, îmi va da pace. Totul a început în vara lui 2004, când bunicul meu a murit. Era preotul satului, iar în curtea bisericii, lângă zidul de piatră, era o fântână veche, din care nimeni nu mai scotea apă. Toți spuneau că fusese săpată de călugări și că acolo se făceau rugăciuni pentru cei pierduți. După înmormântare, am rămas singură în curte. Atunci am auzit o picătură, apoi alta, venind din fântână. Când am privit în jos, apa era neagră, lucioasă, ca un ochi uriaș care se uita înapoi la mine. Și pentru o clipă, reflexia mea a zâmbit, deși eu nu zâmbeam. Noaptea am visat fântâna și o femeie în rochie albă care cobora în ea, ținând un copil de mână. A doua zi am găsit urme de noroi de la poartă până la fântână. Bunica a spus rece: "Ea s-a întors, apa și-a cerut datoria." După acea zi am început să aud fântâna noaptea. Nu apa, ci un respirat lent și adânc ca al unui om care doarme sub pământ. Într-o seară am ieșit afară. Luna plină lumina crucile, iar fântâna părea o gaură de cerneală. Când am privit în apă, reflexia mea nu era singură. Lângă chipul meu, o femeie cu părul lung și ud. A ridicat mâna, semn că voia să mă atingă. Apa s-a mișcat și din adânc s-a ridicat un abur rece.
Am alunecat și am căzut, dar altceva m-a prins, o mână rece, care m-a tras în jos. Bunica a apărut cu candela și a strigat rugăciuni. Mâna m-a eliberat. Din fântână s-a auzit un țipă de copil. După aceea nimeni nu s-a mai apropiat de ea. Dar noaptea următoare am auzit funia scârțind în camera mea. M-am ridicat și am văzut o găleată veche, picurând apă neagră. Din ea a ieșit un copil, cu pielea palidă și buzele albastre. M-a privit și a zâmbit. Apoi am văzut femeia în reflexie, spunând: "Mi-ai luat locul, apa vrea alt suflet." Când m-am trezit, podeaua era uscată, dar pe pielea mea era o picătură neagră. Bunica a găsit găleata în curte și a îngropat-o. Noaptea următoare, funia s-a auzit din nou. Am mers la fântână. Femeia era acolo, îngenunchiată, cu mâinile în apă. Când a ridicat privirea, ochii ei erau goi. A spus: "A venit rândul tău." O frânghie m-a prins de gleznă și m-a tras în jos. Sub apă erau fețe de copii privind spre mine. O mână mică m-a atins și am căzut în negru. M-am trezit udă pe mal. Bunica plângea. Fântâna a fost zidită, dar în vis aud încă apa mișcându-se. Când privesc oglinda, reflexia mea zâmbește înainte să o fac eu. Casa din munți care nu există pe hartă. Mi-am dorit mereu să mă retrag o vreme departe de oraș. Un prieten mi-a recomandat o cabană veche, pierdută undeva în munții Bucegi. Mi-a spus doar că nu e trecută pe nicio hartă recentă. Exact ce aveam nevoie. Când am văzut cabana, am simțit un fior. Era prea întreagă pentru cât de veche trebuia să fie. Lemnul curat, geamurile intacte, iar pe verandă un scaun care se legăna singur. Am intrat. Interiorul era cald, de parcă cineva tocmai plecase. Pe perete un tablou cu o familie, tatăl, mama, 2 copii. Toți priveau în dreapta, spre ceva invizibil. Noaptea am auzit pași la etaj. Când am urcat, am găsit o oglindă mare. În ea, în spatele meu, stătea un bărbat. M-am întors și nu era nimeni. A doua zi, cabana mirosea a mucegai, focul era aprins singur, iar tabloul nu mai avea copiii în el. Pe oglindă, scris cu ceva ud, apărea: "Suntem aici." Copiii râdeau în pereți. Când am aprins focul, tabloul se schimba. Chipurile apăreau și dispăreau. O voce de copil a spus: "Tata a spus că trebuie să rămâi." Și din tavan a început să curgă o pată neagră. Lemnul s-a transformat în pământ ud. Mâini ieșeau din el. Casa respira. Când am încercat să fug, am auzit: "Dacă pleci acum, o să ne iei cu tine." Dimineața m-am trezit în mașină, jos, la poalele muntelui. Pe scaunul din dreapta era o păpușă udă. Pe hartă, o cruce neagră. Cabana nu mai exista. Uneori, noaptea, aud pași mici pe coridor. În oglindă în spatele meu se văd 2 copii udați zâmbind. Camera 313 loc. Oradea. Mă numesc Mihai și am fost paznic de noapte la un hotel vechi din Oradea. Toți oaspeții aveau aceeași cerere. Orice cameră, numai nu 313. Credeam că e superstiție, până când un profesor, Petre, a insistat să stea acolo. La miezul nopții am auzit un țipăt. L-am găsit în pat, cu ochii larg deschiși, murmurând: "Era o femeie în oglindă, nu avea față." Pe perete, cu unghiile, cineva scrisese: "Nu te întoarce." După aceea nimeni n-a mai dormit acolo, dar lumina se aprindea singură. Într-o noapte am intrat. Oglinda era acoperită cu o cârpă neagră. Pe birou, un jurnal. El mă privește din oglindă. Dacă mă voi uita înapoi, o să rămân acolo. Cârpa s-a mișcat. O voce a șoptit: "De ce ai venit, Mihai?" În crăpătura oglinzii am văzut 2 ochi negri, goi, privindu-mă. Am fugit, dar ușa s-a trântit în urma mea. În hol, oglinda mare de la intrare era aburită, ca după o respirație. Pe ea, scris cu un degetud, se vedea un singur cuvânt: "Rămâi." A doua zi dimineață am găsit cheia camerei 313 în buzunarul hainei, udă și rece. Când am încercat să o arunc în râu, a revenit în noaptea următoare, pe noptieră. Atunci am visat camera. Ușa deschisă, lumina galbenă, în oglindă femeia fără chip. Acum însă avea o față, fața mea. M-am întors la hotel. Etajul era pustiu. Ușa 313, întredeschisă. Pe pat, jurnalul, deschis la o pagină nouă. Scria clar: "Mihai a venit acasă." Am simțit o mână rece pe umăr. În oglindă, femeia zâmbea.
Când am clipit, n-am mai știut cine dintre noi era Reflexia. De atunci, camera 313 nu mai există. Pe coridor, doar un perete gol. Dar dacă te apropii destul și pui urechea pe lemn, se aude un clinchet de cheie și o voce care șoptește: "Mi-ai lăsat lumina aprinsă."